Salutare și bine te-am regăsit. Salut, Andrei. Salut, George. Suntem din nou la Ecovent și astăzi ne-am propus să facem un deep dive tehnic. Ce înseamnă asta? O să încercăm să vă explicăm cum funcționează chestiile astea, care sunt diferențele de la o generație la alta, ce trebuie să știi dacă chiar vrei să-ți instalezi probabil cea mai bună instalație de ventilație din 2026, din punct de vedere al funcțiilor, nu neapărat al mărcii. Da, o centrală complexă care rezolvă toate nevoile în legătură cu calitatea aerului dintr-un cafet. Dacă vrei așadar să ai aer mai bun și te-am convins, probabil ai mai văzut și alte clipuri, poate ai mai văzut și centrala asta de ventilație de aici, astăzi o să arătăm și generația următoare, dar l-am blocat pe Andrei din orice fel de întâlnire, l-am scos de la muncă de acolo, am dat drumul la cameră și începem și în minutele care urmează o să ai ocazia să faci un training aproape de nivel profesional. Hai să începem cu sistemul de ventilare vechi de la OneAS, OneAS Combo 430, care îl avem montat aici la noi în sediu. Și tu îi zici vechi, e din 2024. Da, modelul vechi fiindcă îl avem pe cel nou. Exact. Și atunci... Modelul anterior, așa, 2024, OneAS-ul pe care noi vi l-am mai arătat aici pe YouTube. Da. Vă las un link mai jos ca să mergeți să vedeți tot review-ul, dar plecăm de la asta pentru că acum în sfârșit e vara. Da, și ce e important de specificat este că această centrală de ventilare este 4 într-1, adică are filtrarea aerului, are... Haideți să deschidem. Da, mai bine deschidem, pentru că odată ce o să deschidem, o să auzim și cum se aude zgomotul în că ea interior. chiar lucrează, Da. e liniște aici, dar deodată ce o deschizi, asta chiar muncește. Asta menține aerul proaspăt pe care și noi îl respirăm în momentul ăsta aici în sediul Ecovent. Da, deci filtrează aerul. Apropo, am schimbat filtrele acum o săptămână și aveam efectiv aici o pătură de praf. Și doar după 5 luni de utilizare. Deci este obligatoriu să schimbăm filtrele măcar o dată la jumătate de an, ca să avem În grijă București de chiar calitate. mai des. Pe unde vine aerul? Bun. Aerul, în cazul de față, aici, vine pe tubul ăsta. Da? Deci acolo vine de afară. Da, exact. Și intră în filtre. Filtrează. Avem aici ventilatorul care absorbe aerul de pe tubul respectiv, după care îl introduce prin acest schimbător de căldură, prin partea asta. Gaura afară, țeavă groasă, prin care vine mult aer de afară. Da. Prin țeava asta vine aerul pentru toți cei care suntem acum aici în interior. Cam câți oameni suntem aici în momentul ăsta? Vreo 30 și ceva de oameni. Și mulțim cu 20 de metri cubi, care pe aici intră, nu pe geam. În momentul de față, sunt 280 de metri cubi pe introducere și pe evacuare. Iată. Pe parcursul materialelor noastre, noi v-am mai explicat, aerul din interior poate fi de multe ori mai poluat decât cel de afară. De unde știm chestia asta? Nu e vorba doar de faptul că expirăm CO2, până și pielea noastră, când se exfoliază, creează praf. Un praf fin alb, Așa este. Da. care ar trebui să se oprească aici. Da, și o să vezi pe video pe care să vi-l dau exact cum arată filtrul ăsta, că e diferit. Un praf diferit față de praful de afară. Exact. Praful din interior este la fel de fin, dar la fel de periculos. N-ai de unde să știi chestia asta, dar cel mai probabil la birou o să inspiri praf din exfolierea pielii tale și a colegilor. Ok. Are sens? Da, așa e. Așa este. Ok. Deci principiul de funcționare este că aerul de afară intră prin acest schimbător de căldură și din interior trece pe aici. Deci, practic, temperatura aerului din încăpere cedează căldura temperaturii aerului de afară. Și aerul de afară se preîncălzește pe timp de iarnă sau se prerăcește dacă în încăpere este mai răcoare și afară este mai cald. Aerul mai fierbinte de afară intră pe aici și cel mai rece pe aici și în felul ăsta se prerăcește. Deja oamenii se uită la cutia asta și o să se întrebe: Andrei, dar stai puțin, amestecăm aerul acolo? Nu, că nu se amestecă. Cum adică nu se amestecă? Foarte bună remarca asta. Nu se amestecă fiindcă aici sunt fâșii separate care circulă în partea de sus și alte fâșii pe partea cealaltă. Deci sunt niște plăci, pe fiecare parte a plăcii pleacă un aer. Un aer pleacă pe aici pe o placă, pe următoarea placă aerul vine pe aici, pe următoarea placă iarăși pe aici. Imaginați-vă un radiator, jumătate din fante lasă aerul să treacă într-o direcție, jumătate merg în direcția opusă. Da. Bun, după care ajunge aici în zona asta, unde avem aici o rezistență electrică, da? Un afterheater de 500 de W, în cazul în care este nevoie pe timpul iernii să mai preîncălzim aerul, dar de obicei nu funcționează acest afterheater din cauza că avem aici o baterie pe freon în cazul de față, care ce face este că răcește sau încălzește aerul. Deci, practic, aici avem un aer condiționat de 12.000 BTU, care ce face este că o să răcească sau o să încălzească aerul în funcție de notim și în funcție de parametri pe care îi stabilim noi. Adică dacă noi stabilim aici pe display că avem nevoie de un
o temperatură mai ridicată, o să se încălzească. Dacă avem nevoie de o temperatură mai joasă, o să răcească aerul. Ca să nu mai fie nevoie să pornești așadar un aparat de aer condiționat sau un calorifer, de foarte multe ori într-un spațiu bine tanșeizat și ventilat, o să rezolvi totul cu o singură cutie, fără alte echipamente. Dar chestia asta e mai nouă. Noi am arătat-o la filmarea anterioară, când am fost eu foarte plăcut surprins că mai nou putem să punem astfel de baterii aici. Majoritatea instalațiilor însă de ventilație centralizate vor avea acea rezistență de acolo, care pur și simplu transformă 1 kW de electricitate, kilowattoră de electricitate, într-un kW de căldură. Da. Acum, putem să facem asta mai eficient decât să aprindem un rășou, că de fapt asta este o rezistență, nu? Care încălzește aerul efectiv. Da. Putem să o facem mai eficient și asta face bateria asta. Da, Cum lucrează asta? Practic e o echivalentă a unei mini-pompe de căldură, practic. Da? Corect. Ce face este că, în cazul de față, este conectată la o unitate exterioară de aer condiționat, la fel ca aerul condiționat din încăpere, și pe aici o să vină freonul care o să răcească aerul. În momentul de față noi pornim, dar uite, dacă vrei o pornim, ca să vezi, să vezi efectiv, de pornim cooling, dăm pe cooling, în curând o să vedem cum o să se răcească țeava asta, că pe aici începe să vină freonul. Deci, practic, aici avem un fagure metalic prin care o să vină freon rece. Deci, aici o să vedem cum temperatura asta de la supply, adică aerul care vine de afară, l-am filtrat, l-am echilibrat cu cel care iese și după aceea îl băgăm prin bateria asta. Și odată ce instalația începe să funcționeze, el o să plece mai răcoros, pentru că temperatura de confort la interior este mai mică de 26. Da, uite, punem mâna aici să vezi că deja începe să răcească. Aici sunt sub 10 grade de momentul ăsta. Da, păi o să înceapă să răcească. De ce? Fiindcă ce se întâmplă este că se măsoară care este temperatura aerului evacuat și noi, dacă avem aici în program 22 de grade, el știe că aerul evacuat este la 26, înseamnă că trebuie să aducă o temperatură mai joasă ca să se răcească aerul din încăpere și atunci, curând, o să ne aducă un aer undeva la 10 grade în încăpere, dacă vrem. Depinde cum îl setăm noi aici. Tocmai de-aia am venit și astăzi, este o zi călduroasă, stăm la amiază și astăzi putem să vedem cum merge aerul condiționat, că de multe ori încă nu e nevoie de el. Dar pentru zile caniculare, că este vară în București, nu? S-ar putea să ai nevoie de un astfel de accesoriu, un astfel de extra la o instalație de ventilație. Da. După care avem aici un umidificator de aer adiabatic, adică avem un fagure dintr-un material de celuloză pe care se prelinge apa de acolo. În momentul în care se prelinge apa, aerul trece prin acest fagure și își preia câtă umiditate are nevoie, în așa fel încât în încăperea ta să ajungă și un aer la umiditate optimă. Avem aici și un senzor de umiditate pe care îl lăsăm în exterior. El măsoară ce umiditate avem în încăpere și în momentul în care scade nivelul de umiditate, pornește sursa de apă în așa fel încât să se umidifice aerul la nivelul de care e nevoie. Deja s-a condensat. Uite, umiditatea din aer deja s-a condensat pe țevile de cupru. This is frosty. Da, deja e zăpadă. Deja avem zăpadă pe... Cea mai bună cameră cu termoviziune este fix condensul de pe țevi. Deci am răcit aerul și apoi îl umidificăm. Unul dintre efectele încălzirii iarna este faptul că aerul cald pe care îl bagi în casă o să fie mai uscat și atunci vrem să-l aducem la umiditatea de confort. Atunci este cel mai folositor. Din păcate însă s-ar putea să fie folositor și vara dacă vom folosi aerul condiționat, pentru că aerul condiționat, efectul lui secundar este că usucă aerul. Ați văzut că vă curge apă din aparatul de aer condiționat? Practic, prin răcire cu aparat de aer condiționat, apa aceea este condensată. Tocmai de aceea ne place răcirea prin pereți sau pe tavane, pentru că aia păstrează umiditatea în casă. Da. Dar aici este un alt mod de funcționare. Da. După care aerul este introdus în acest tub. Avem aici un atenuator de zgomot care nu permite zgomotul din centrala de ventilare să intre în casă. După care ajungem în acest distribuitor de aer care distribuie aerul în mod uniform în fiecare încăpere și aici avem niște regulatoare de debit prin care reglăm cât aer să intre în fiecare încăpere. Da? Acum, în momentul de față, este deschisă centrala și atunci nu funcționează. Cred că putem să o și închidem. Dacă o închidem... Și ăsta este momentul meu preferat, pentru că o să simțiți imediat diferența. Nici nu-ți dai seama cum s-a schimbat zgomotul din încăpere decât după ce închizi ușile astea. De multe ori stăm în spații zgomotoase și nici nu ne dăm seama că de mult zgomot era până nu oprim sursa de zgomot. Da. Și un zgomot constant este și o sursă de stres, de oboseală. Ok, deci aici am văzut o baterie pe freon, dar există și posibilitatea montării unei baterii pe apă pentru o pompă de căldură. Deci dacă ai montat o pompă de căldură, este foarte simplu să conectezi și pompa ta de căldură la centrala de ventilare cu recuperare de căldură și în felul ăsta reușești să-ți răcești sau să-ți încălzești aerul în fiecare anotimp, așa fel încât să nu mai fie nevoie de o altă unitate exterioară
montat. Stai, acum și mă gândeam că sunt tot felul de oameni așa de pricepuți și de tehnici printre cei care ne urmăresc. Poate unul are un lac rece în spatele casei, la munte, și doar circulă apa din lac. Eu cunosc o persoană care a conectat inclusiv, își face răcire dintr-un puț cu apă rece. Aduce apa rece, o bagă prin o instalație. Și pe o bagă înapoi în pământ. Da. Și face răcire O pompă pasivă. o pompă de puț de cât? 100 de W? Da. Cu 100 de W poți să aduci apă rece, o bagi în radiatorul ăsta, un ventilator împinge aerul prin radiator și îți răcești aerul din casă cu răcoarea din apă. Da, dar având o pompă de căldură cu certitudine o să faci o treabă mult mai Eficientă. mult mai eficientă. Dar sunt convins că sunt oameni foarte descurcăreți pentru cei care ne urmăresc. Tocmai de aceea încercăm să vă oferim și astfel de materiale un pic mai tehnice, pentru că încercăm să vă și stimulăm imaginația. Da, un element Uite, știu, am coborât-o 21. Da, un element foarte important în centrala asta de ventilare este că există niște presostate la fiecare motor. Dacă ne uităm și aici, o să vedem cum sunt conectate presostatele la placa de bază. Și ce fac aceste presostate este că măsoară permanent care este presiunea aerului, echilibrând în astfel debitele de introducere și de evacuare a aerului. Deci aceste tuburi care intră aici în placa de bază măsoară presiunea în interiorul centralei la amândouă motoare. Și în felul ăsta își dă seama dacă, odată, s-a colmatat filtrul și are nevoie ventilatorul să funcționeze într-o viteză mai mare ca să împingă mai mult aer și de asemenea se face și o echilibrare a debitelor, fiindcă, gândește-te, presiunea pe introducere și pe evacuare este diferită, dar centrala își dă seama cât de diferită este și își echilibrează în așa fel încât, uite, aici avem 190 și 185, deci în momentul de față se echilibrează debitul în așa fel încât și pe introducere și pe evacuare să existe același debit de aer și permanent ce debit de aer i-am setat să-mi aducă permanent același debit de aer. Și da, te uitai tu aici că există mod bus 1, mod bus 2, există Ethernet. M-a întrebat în weekend. Știi că am avut acces un weekend la Mitos? Mă întreba Mitos când lucram la automatizarea casei dacă poate să-și facă un modbus virtual în automatizarea casei. Și mă uitam aici. Oamenii care au făcut aparatele astea nu-și imaginau că o să vină un AI care o să zică dăm doar un modbus și mă ocup. Îți rezolvă toate problemele. Îți rezolvă toate problemele. Deci da, echipamentele astea, așa cum le vedeți, sunt pregătite pentru orice fel de automatizare. De aici înainte nu va mai exista nicio limită pentru cum poți să te administrezi echipamentul, dar lucrul cel mai valoros, de când am început noi să vorbim, deja se simte. Deci dacă nu vrei să-ți bați capul neapărat cu o încălzire sau o răcire pasive, cu radiatoare, încălzire în pardoseală, răcire în pereți, chestii de felul ăsta sau nu-ți permite spațiu, să ești în chirie sau cine știe. Există o soluție all-in-one, nu este ideală, dar este mult mai bună decât tot ce am avut până acum, pentru că este totul într-o cutie. Ce vreau să specific este foarte important, că aici nu este o soluție corectă din perspectiva asta. Dacă vrem să folosim răcirea într-un mod constant, va fi nevoie ca aceste tubulatori să le izolăm cu o izolație de tip Armaflex, o cămașă care se îmbracă pe tubulatoră ca să nu creeze condens. Încă în timp, dacă o să funcționeze așa, o să se creeze condensul. De aici cred că deja este început să se răcească schimbătorul ăsta. Încă nu, dar o să vezi că... Există într-adevăr risc de condens. Cu cât cobori temperatura mai agresiv, tocmai de aceea ne place răcirea pasivă. Sub 17 grade, deja începe să existe apare punctul de rău. Da. 2024 așadar și tot arată SF pentru mulți dintre noi. Sincer, arată SF chiar și pentru mine, pentru că eu n-am mai instalat o instalație de ventilație în ultimii 3 ani. Lucrurile evoluează foarte rapid și acum încă o dată avem all-in-one. Dar mai este un nivel peste chestia asta. 2026. 2026, exact. Îi dăm? Deschidem? Hai să vă arătăm așadar ce înseamnă 2026. Dacă v-a plăcut ce ați văzut aici, asta este next level. Deci diferența între centrala asta de ventilație și centrala veche de ventilație este de 30 de kg. Adică aceea are 89 de kg și asta are 59 de kg. Ce au tăiat? Au tăiat foarte mult metal. Ok. Pe partea de structură de carcasă, fiindcă au folosit materialul ăsta care se numește EPP, un material foarte eficient din punct de vedere a eficienței energetice, din punct de vedere fonic și din punct de vedere a etanșietății soluției de ventilație. De ce? Fiindcă gândește-te că această unitate este turnată dintr-o bucată. Deci, practic, nu există niciun fel de leakage, nu se scurge aerul pe nicăieri, fiindcă este turnată dintr-o bucată, după care îmbinată cu alte elemente, dar carcasa a fost gândită și proiectată
în modul optim și din perspectiva modului cum fluxul de aer intră și iese din centrala de ventilare în așa fel încât să nu se opună presiune și de asemenea este un material mai eficient din punct de vedere a conductivității termice și în felul ăsta practic devine o centrală mai eficientă din punct de vedere energetic. Mai mult decât atât s-a schimbat și schimbătorul de căldură. Acolo am văzut un schimbător de căldură din aluminiu, aici avem un schimbător de căldură din polipropilenă. Schimbătorul ăsta de căldură din aluminiu, după cum se vede și aici, cineva a tras așa o mânuță și s-a îndoit. Asta este un dezavantaj al unui schimbător de căldură din aluminiu, că este... Bine, îl și arătați multor oameni. De obicei, aici n-ar să intre nimeni. Da, toată lumea pune mâna să vadă cum arată schimbătorul și atunci uite că s-a întâmplat chestia asta. Dar am văzut eu pe TikTok că dai cu un pieptene și se îndreaptă. Da, probabil că se poate rezolva. Schimbătorul de căldură din aluminiu are o rezistență, o cădere de presiune mai mică, deci din perspectiva asta este mai bine, dar din perspectiva randamentului de recuperare de căldură, un schimbător de căldură din propilen este mai bun cam cu 3%. Deci acest schimbător de căldură generează cam cu 3% un randament mai ridicat, adică recuperează cam cu 2-3% mai multă căldură față de modelul ăla de schimbător de căldură. Okay. De ce? Fiindcă materialul este unul mult mai subțire și se face un transfer. Deci asta înseamnă că 10 zile pe an îmi scot cheltuiala doar din diferența de la schimbătorul de căldură. Cheltuiala de energie. Dacă 3% mai eficient? Da, înțeleg ce spui tu. Da, nu? Acum, sunt 10 zile pe an care se adună. Ideea, în general, că producătorul încearcă să crească tot timpul parametrii și eficiența produsului și atunci găsește soluții mai eficiente prin care să reușească să crească randamentul de recuperare a căldură. Și vă mai vând un pont. Odată la 1 an, 2, 3, în funcție de cât de intens e folosit, poate fi spălat. Da, se scoate de aici, se spală cu un jet sub presiune și pe partea și pe cealaltă și în felul ăsta se poate curăța. Ce aș vrea totuși să rețin până la punctul ăsta este că mi se pare spectaculos cât de mult poți eficientiza un produs deja foarte bun. Am văzut asta și în industria auto. Bătălia acum, apropo, la mașini electrice este cine face mașinile mai ușoare de 2 tone. Și este deja producători care fac mașini care cad constant sub 2 tone, ajung la 1 tonă 800. Păi să știi că și noi aveam probleme cu centrala de ventilare, fiindcă avea 89 de kg, este foarte greu de cărat, să o cari la etaj pe scări, după care să o pui pe un perete de rigips, iarăși e destul de dificil. Asta e o centrală mult mai ușoară, e ușor de manevrat, de montat și funcționează la fel de bine. Și cel puțin la fel de bine. Da, și cel puțin la fel de bine și are și niște materiale care sunt mai izolante din punct de vedere... Și sunt și durabile. Nu vă lăsați pe păcălița, asta nu este un plastic ieftin. În niciun caz chestia asta nu e ieftină, EPP. Materialul ăsta EPP este un material moale, adică dacă îl apeși așa, își schimbă forma, dar își revine înapoi în forma. Dar este extrem de rezistent. Da, și este un material foarte uzitat în industria sistemele de ventilare cu recuperare căldură. Este același material din care se face și această tubulatură. Exact. Același material. Aici, în cazul de față, avem un alt tip de baterie. Este bateria aia pe apă pentru o pompă de căldură. După cum vedeți, are niște țevi mai groase. Deci același concept cu încălzirea și răcirea o avem aici. Da, numai că avantajul la acest concept este că putem să montăm atât în fața aici, cât și în spate, fiindcă avem și în spate la fel 2 găuri de introducere și de evacuare și în general această centrală de ventilare are avantajul că este una universală. Dacă aici avem 4 modele de centrale, aici avem 4 modele într-una singură. Avem Deci vrei să spui că asta este o centrală cu mai multe fețe? Da. Cu toate fețele posibile. Deci avem... Are mai multe fețe, auzi? Da. De ce spunem că are mai multe fețe? Din cauza faptului că odată este cu tubulatură orizontală și cu tubulatură verticală. În funcție de unde punem acest capac, schimbăm direcția de fluxul aerului. Pe noi ce ne interesează? Ne interesează să aducem aerul de afară în zona asta, că o aducem din zona asta sau din zona asta nu contează, dar dacă din punct de vedere al montajului s-ar putea să nu am spațiu din partea asta sau să nu am spațiu din partea asta și avem aici toate versiunile pentru fiecare tubulatură unde putem să introducem aerul din diferite direcții. De ce îmi place sistemul acesta cu accesul din ambele părți? Pentru că dacă te uiți pe centrala anterioară, asta de aici primește aerul pe sus, este într-o poziție ideală. Dar dacă aerul venea dintr-un perete lateral, să zicem că ești la bloc și vrei să spui așa ceva, ai fi trebuit să vii cu țeava așa și după aia să-i faci un cot în jos, în loc să vină direct.
Pe noua versiune, vii cu țeava direct din perete și ai intrat acolo. Și cel mai important este pentru orice instalator, în momentul în care vrea să comande o centrală de ventilare cu recuperare de căldură de la noi, el știe că comanda această centrală și este una universală, adică se potrivește pentru toate versiunile. În cazul vechi, trebuia să spună cu o introducere de dreapta sau cu o introducere de stânga, sau cu introducere verticale sau cu introducere orizontale. Și practic în felul ăsta făceai 4 modele de centrale de ventilare. În cazul de față, cu același model, îl adaptezi pe loc, acolo, la montaj, în cea mai optimă soluție de montaj pentru spațiul respectiv. Nu subestimați costul tubulatorii. Da. Pentru că aceste centrale sunt doar jumătate din investiție. Că nu doar costul, fiindcă și fiecare unghi în plus, fiecare cot în plus este o presiune suplimentară pentru sistemul de ventilare și o pierdere de presiune. Și vrei să fie cât mai eficient. Bun. Și aici știi ce avem? Sunt tare curios. Este un bypass. Deci este o clapetă de la Belimo care se deschide în timpul verii și îți face free cooling. Adică dacă suntem exact în perioada asta, da? Ce se întâmplă noaptea? Noaptea temperatura scade și temperatura de afară este mai rece, mai răcoroasă decât cea din încăpere. Atunci nu vreau să folosesc acest recuperator de căldură să-mi încălzesc aerul din casă, ci vreau doar să-mi arunc aerul din încăpere afară și să-mi aduc de afară aer la temperatura aerului de afară. Și în felul ăsta se deschide aici o clapetă prin spate care îi permite aerului să nu mai treacă prin schimbătorul de căldură. Trece doar prin filtru. Trece doar prin filtru și intră direct la temperatura de afară. Și se numește procesul de free cooling, adică passive cooling. Da. Răcire gratuită de afară. Răcire gratuită. E ca și cum ai deschide fereastra, doar că nu o să auzi, nu-ți intră muște, praf, țânțari. Și aerul filtrat. Și aerul rămâne filtrat pentru că noaptea poți să iei aer mai rece de afară și nu trebuie să-l mai răcești tu. Și te poți răci și așa. Este unul dintre principiile de casă pasivă care sunt implementate pur și simplu cu o clapetă de felul ăsta. Sunt situații când o instalație cu recuperare de căldură, nu mai vrei să-ți recupereze din casă pentru că în casă devine mai prea cald față de ce e afară. Așa e. Și dacă vorbim despre acest umidificator de aer, în cazul de față este un pic diferit, dar același principiu. Aici putem să și vedem mai bine. Să deschidem și să-l vedem mai bine, acest material din celuloză, care iarăși se schimbă o dată pe an. Schimbă cu totul. Da, se scoate. Se reciclează frumos. Da, uite, asta e materialul de celuloză prin care trece apa și aerul trecând prin acest material de celuloză își preia cât umiditate are nevoie. Ce e foarte important este că toate centralele de ventilare au o problemă și problema lor este că usucă aerul din încăpere. Ei, practic cu această soluție de umidificare a aerului rezolvăm problema principală pe care o creează sistemul de ventilare în anotimpul rece. Vorbim de anotimpul rece. Pentru că mamiferul ăsta nu are nevoie doar de răcoare și aer curat, are nevoie și de o anumită umiditate. Și cum facem umiditate? Ori îți pui un umidificator de felul ăsta, ori mai pui niște plante. Sau mai pui niște umidificatoare de la Evoer. Și aici mai observat o chestie. Până și ventilatorul este diferit, e mai nou. Instalația se începe de ori capacitate de 575 de metri cubi oră. În cazul de față avem o centrală de ventilare de 635 de metri cubi pe oră, acolo avem un 430 de metri cubi. Deci este modelul mai mare și atunci pentru 430 și pentru 630 este aceeași carcasă. Și în cazul în care este 630, sigur motoarele sunt mai mari și dacă de asemenea ai observat, avem aici niște, uite, aici se vede mai bine, avem acest presostat care măsoară presiunea aerului aici, în așa fel încât să-și dea seama cât de colmatat este filtrul și să-și dea seama câtă energie să ofere ventilatorului ca să asigure același debit permanent în încăpere. Și avem aici și acest preheater pe care nu l-am prezentat în partea cealaltă. Deci avem preheater și afterheater. Da? Adică dacă aerul de afară iarna este exagerat de rece, poți să-l preîncălzești un pic aici, înainte să intre în schimbătorul de căldură. Da. Cele mai importante piese în mișcare din instalația asta sunt ventilatoarele. Așa și sunt două. Unul trage aer de afară, unul împinge aer afară. Și uite, dacă vrei să observi și din perspectiva montatorului sau persoanei de la service, cât de ușor este să tragi aici, o să tragi asta și să scoți tot ventilatorul de aici, da? Deci practic Tu știi cât am muncit să fac ultima oară service la un astfel de... Că discutam despre, ca să se vadă frumos. E important să facem lucrurile să fie ușor de făcut. Pe această cale, să știi, vreau să-i mulțumesc unui neamț care a făcut un blog post foarte fain, care explică cum să-ți schimbi singur rulmenții la ventilatoarele din instalația de ventilație.
După vreo 7 ani așa trebuie să înceapă să bată, să facă niște sunete rulmenții aia. Nu sunt piese foarte scumpe, dar manopera este un pic mai Dar sunt sculoasă. esențiale, fiindcă dacă nu schimbi rulmenții, o să ai un zgomot permanent în încăpere și nu-ți dorești asta. Până când se și strică și ai alte pagube. Da. Dar mentenanța este mult mai ușoară decât crezi, pentru că din tot ce vezi aici, sunt foarte puține piese mișcare și piesele mișcare se vor uza, au nevoie de mentenanță. Vestea bună este că un astfel de aparat ce garanție are? 2 ani de zile. Și durata lui de viață programată cam cât ar fi? Durata lui de viață de 10 ani de zile. Dar ce se întâmplă este intervine și o uzare din perspectivă morală. Da? Adică apar noi tehnologii cu o eficiență mai bună. În momentul de față, nu știu ce să spun. Adică chiar e o întrebare care Pentru că eu mă gândeam acum la instalația știi? mea de acasă, care, încă o dată, a sărit de 8 ani. Atâta timp cât ai ventilatoarele care îți funcționează bine și îți înlocuiești filtrele permanent și faci o mentenanță o dată pe an ca să te asiguri că totul funcționează și echipamentul funcționează, nu există niciun motiv pentru care să-l schimbi. Pentru că, în De realitate, asemenea, ce se mai întâmplă în timp, îți povesteam că se mai murdăresc tubulatorile sau așa și va fi nevoie să se facă o mentenanță de curățare a tubulatorilor și există soluții și din perspectiva asta. poate ne și arătați, pentru că din câte știu, voi aveți un astfel de echipament de curățat tubulator de ventilație. La ce argument vreau să ajung? Că o astfel de instalație de ventilație, odată ce o instalezi în casă, ar trebui să trăiască, din punctul meu de vedere, cât casă. Ar trebui să trăiască mult mai mult decât un frigider, decât o mașină de spălat, decât orice fel de aparat electrocasnic. Vestea bună este că acest EPP nu prea are limită de viață. Carcasa câte vreme nu ruginește și nu o lași expusă într-un spațiu cu prea multă umiditate, nu va avea probleme și atunci mai rămân așadar serviciul la ventilatoare, spălarea acestui schimbător de căldură și schimbarea lui dacă cumva se încarcă prea mult la un moment dat. Asta este din nou o piesă destul de valoroasă. Clapeta asta de la Belimo, știu că au o durată de 10 de ani de funcționare fără probleme. Cele mai bune clapete sunt de la Belimo. Genul acesta de echipament este extrem de durabil. Și acum vă încurajez să vă gândiți un pic că, da, nu sunt ieftine, dar pe toată durata lor de viață ies mult mai ieftine decât aparatele de aer condiționat și orice altă soluție. Povesteai tu un podcast despre cât de mult ai economisit tu cu un sistem de ventilare. Adică este și un instrument cu ajutorul căruia poți să ai un cost mult mai mic cu întreținerea, nu? Corect? Da. Da, economia este reală, dar investiția inițială este importantă și am vrut să vă arătăm toate detaliile acestea ca să înțelegeți de fapt ce cumpărați. Este într-adevăr destul de multă tehnologie, dar este și foarte mult bun simț și foarte mult know-how, foarte mult mod de a face lucrurile necomplicat, deștept. Un alt diferențiator acestei centrale de ventilare este că are implementat aplicația de mobile direct, adică se poate conecta, te poți conecta. La modelul vechi era nevoie să achiziționezi un modul separat care să te conecteze la Wi-Fi. Aici există modulul de Wi-Fi integrat pe placă. De asemenea, se poate monta și un senzor de CO2 care să te ajute să funcționeze echipamentul într-un mod eficient. Uite, vezi, asta îmi lipsește. Și un senzor adică senzorul de umiditate, chiar mai mulți senzori de umiditate poți să montezi. O grămadă de senzori. O placă care poate controla absolut tot ce se întâmplă în echipament. Da, ce se întâmplă este că proprietarul OneUS este cel care dezvoltă produsele. Știi? Și am observat în relația cu partenerii că acei proprietari care sunt implicați propriu în dezvoltarea de produse, adică sunt pasionați de chestia asta, îmbunătățesc continuu procesele și produsele și detaliile și au grijă să iasă niște produse eficiente și bune pe piața. Se trimită complimente din partea noastră. Din ce am văzut până acum, este un produs foarte bun. Piesele, așadar, cel mai important încă o dată, din punctul meu de vedere, ventilatoarele, piesa care va munci, din momentul în care îi dai drumul, ventilatoarele nu se vor mai opri niciodată. Și să funcționeze eu spun că zeci de mii de ore. După frigider este al doilea produs din casă care trebuie să funcționeze permanent. Always on. Da. Că altfel o să-ți dai seama că te ia somnul. Da. Schimbătoarele de căldură, iarăși mă bucur că văd inovații și apoi toate chestiile astea cu răcire și umidificare sau încălzire care sunt de asemenea importante. Multă ergonomie. Apropo, și pe partea de evacuare avem același concept cu aceste piese, aceste capace care pot fi mutate de pe o parte pe alta. Foarte, foarte smart. Ia să vedem. Avem 11,3 grade, 11,2 grade
Se simte de când a venit noi că s-a răcorit tot sediul fără să pornească aparate de aer condiționat. Da, e important de specificat totuși că nu putem să folosim o centrală de ventilare exclusiv doar pentru răcire, fiindcă nevoia de răcire într-o casă pasivă este mult mai mare decât nevoia de încălzire și avem nevoie de soluții de climatizare independente. Bineînțeles. Pe timp de vară, când e foarte cald, se generează foarte mulți kilowați de căldură. Și noi generăm câte 100 de W și frigiderul, același frigider care este de fapt o pompă de căldură inversă, adică toată răcoarea care o produce în frigider o elimină prin căldură în casă, gătim, uscătorul de rufe, nu mai spun, iarăși e o sursă foarte mare de încălzire în casă. Și atunci ai nevoie de soluții de climatizare. Echipamentul ăsta ce face este doar are grijă ca aerul care îți ajunge în dormitorul tău, în sufragerie, să vină la o temperatură optimă, în așa fel încât să te simți confortabil și să nu fie nevoie să intervii atunci cu alte soluții în momentul în care deja temperatura este în parametrii ok în casă. Dacă o iei din toate părțile și încerci să o echilibrezi și să o faci ca un balans fin între toate piesele acestui ecosistem, poți să ajungi la exact ceea ce ne dorim. Confort. Da, aici practic avem un singur aer condiționat de 12.000 BTU. Nu poți să răcești toată casa cu un aer condiționat de 12.000 BTU. Suntem mulți în încăpere. Asta înseamnă 3 kW. 10 grade, da. Chiar muncește aparatul ăla. Da. Chiar muncește. Dacă e de 22 de grade aici, trebuie să coboare de la 26. Da. Afară s-a mai și încălzit, uite, vezi, afară sunt 27 de grade. Cred că deja a făcut și condens pe Deci ne uităm? Da, puteți să ne uităm. Și ce o să facă condensul ăla? Cum se scurgă pe el? Condensul se scurge în partea asta pe aici, uite, se scurge. Se scurge condensul și unde ajunge? Și după aia se scurge în jos, în furtunul de condens și se elimină afară. Deci se scurge în tăvița asta, care este tăviță comună și pentru umidificatorul de aer, dar uite, deja e aici. Era să uite o chestie foarte importantă. Ăsta are o față. Ăsta nu doar că are mai multe guri de genul ăsta, chiar are mai multe fețe. Da, are inclusiv pe spate, are tot așa uși de acces și tot ce v-am arătat pe față se poate face și prin spate. Deci, toate echipamentele se pot inversa la nevoie. Deci, în esență, el se poate monta și cu fața asta și cu fața respectivă, în funcție de cum vrei să-ți intre, pe unde vrei să-ți intre introducere de aer proaspăt, pe unde vrei să faci evacuarea, cum este mai confortabil pentru casă, dar într-adevăr, fața principală este fața de acolo, dar este ok să se monteze și în felul ăsta, fără niciun fel de probleme. Am ajuns aproape de final. Recomandarea noastră ca de fiecare dată, nu cumpărați chestiile astea după ureche doar că vi s-au părut interesante, stați de vorbă cu cineva care să vă facă proiectare și consultanță, astfel încât să luați ce vă trebuie. Ăsta s-ar putea să fie mult prea puternic pentru o casă obișnuită. Să nu se potrivească sau să fie prea mare sau să nu există un spațiu în care să montăm tipul ăsta de echipament. Și există o mulțime de soluții în portofoliu Covent și scopul nostru este să găsim pentru fiecare potențial client soluția cea mai potrivită pentru el și pentru nevoile respective din casa respectivă. Cum ar trebui să procedeze oamenii? Care sunt pașii? Păi dacă luați legătura cu noi pe covent.ro cu un consultant de ventilație, o să ne deplasăm acasă, vedem exact locația, cum arată, care este soluția, fiindcă și din perspectiva modului cum trasăm tubulaturile, la fel este important să găsim cea mai optimă soluție. Există soluții prin care montăm unitatea în pod sau într-o cameră tehnică sau într-o baie sau într-o debara. Găsim soluția cea mai bună și de acolo dezvoltăm proiectul de ventilare care este gratuit pentru cei care achiziționează soluția completă de la noi, după care putem să oferim chiar și partea de montaj sau să recomandăm un partener din zona în care să facă montajul. Dar ce mi se pare important este că prin o discuție cu un consultant înveți mai multe lucruri. Pui întrebările tale, neclaritățile tale și îți primești răspuns. Și ai o imagine mult mai clară despre cum ar putea arăta un sistem de ventilare. Dar ce mi se pare cel mai important este că dacă îți construiești o casă nouă în momentul de față, în anul 2026, nu poți să ratezi să montezi un sistem de ventilare. Adică este deja ceva obligatoriu pentru confortul familiei tale și pentru sănătatea familiei tale. E foarte important să nu ratezi chestia asta, fiindcă îți spun asta nu exagerez, din sutele de discuții cu alți oameni care au discutat cu noi, care au ales să nu monteze din cauză financiară și au ajuns în situația în care să ne sune, ce rău îmi pare, hai să vedem cum putem să găsim o soluție acum, hai să spargem tavanele, hai să
reinventăm ceva care ar fi Da. putut să fie mult mai ușor dacă ar fi luat în considerare încă din momentul în care casa era la roșu. Confirm, dintre toate șantierele, toate construcțiile pe care le-am văzut, nu știi cât de mult vei regreta dacă nu în calcul din construcție. Dacă construiești, dacă renovezi, chiar dacă ești și în chirie, cred că prioritatea numărul 1 ar să fie aerul pe care îl respiri. Mai ales într-o casă nouă sau după renovare vei avea compuși organici volatili, formaldehide și tot felul de... Casa este crudă, în primii 2 ani de utilizare se emană încă umiditate, mirosuri, gleturi, avabile, toate mirosurile astea. Plămânii tăi nu sunt făcuți pentru ale. Da, Plămânii noștri nu sunt făcuți să stea în poluarea din interior. Despre poluarea de la interior și toate nenorocirile astea, noi am mai vorbit și într-un podcast lung, nu mai facem încă unul acum, deși ne-am lungit un pic, dar v-am promis un material un pic mai deep dive, așa, mai tehnic, astfel încât să înțelegeți unde suntem așadar în 2026 cu aceste echipamente care, încă o dată, pot face tot într-o singură cutie, dar nu sunt pentru toată lumea. Tocmai de aceea stai de vorbă cu oameni de aici. Recomandarea mea de preferință înainte să te apuci de orice fel de construcție sau renovare capitală. Andrei, mulțumesc! Și eu îți mulțumesc! Mai multe detalii despre ce ai văzut, o să găsești și link-urile din descriere. Tot acolo o să găsești și link-uri către clipuri în care am mai vorbit despre astfel de soluții și despre ce înseamnă, în general, să trăiești o viață mai bună, cu aer mai bun. Cam atât pentru astăzi. Dar până data viitoare, să faceți numai case bune!